Bun găsit, prietenii! Lumea e plină de mistere, lucruri care nu ar fi trebuit să existe. Unele se manifestă evident, altele discret. Astăzi revenim la necunoscut. Ne reîntoarcem în sfera misterelor neelucidate. Vă reamintesc un caz pe care l-am dezvăluit într-un episod anterior, în care necunoscutul și-a făcut simțită prezența. În ultimul timp, fenomenele supranaturale din preajma pădurii Pizdeanu s-au amplificat. Localnicii sunt revoltați. Lipsa de implicare a autorităților competente i-a dus la disperare. Ajunși în pragul disperării, locuitorii de pe strada Dan Pizdeanu numărul 69 au pus la cale o amplă campanie de capturare, alungarea bestiei numită și Virgil. În secvențele ce urmează, vă vom prezenta cu lux de amănunt întreaga operațiune. În dimineața zilei de 31 iunie, odată cu sărbătoarea internațională a flocilor, au demarat expediția. Să ascultăm împreună primele înregistrări date publicității. Deci toți se auzeau sunete din pădurea Pizdeanu, erau cu el aici lângă noi și a luat bulanul și o păcat în expediție. Sincer să fiu, am dat de-a doua arătare. Am fost complet terifiat. Am fugit, n-am stat pe gânduri. Își păzea grămada de nisip. Ca data trecută, chiloții mi-au dispărut, dar am fost destul de rapid pentru a rămâne cu puța neatinsă. Aoleu, maică! Cred că o-i auzit califene. Măi! Vai! Era la grătarul de pe acoperiș. Ăla din pădure. Oi, da, ce se distrau. Bine că l-o păzit domnul. Lasă-mă, lasă-mă. Dumnezeule mare! Și vorbită-i cu jupânul de acolo. Zise că l-o primi la schimb pentru ceva. Domnule, uitați bestia în mașină! Săriți cu furcile! Hă! Expediția s-a sondat cu capturarea bestiei. În urma multiplelor ședințe de Consiliul Local, cei implicați au decis să o vândă pe piața neagră, apelând la un cunoscut comerciant din zonă. Banii obținuți au fost folosiți pentru despăgubirea celor rămași fără bulion. Mulțumesc celor ce au avut curajul de a urmări cele două documentare și cine știe, necunoscutul poate apărea oricând din nou.